90 Gaming, nu știu dacă a început timerul chiar la fix, am postat celălalt video. Nu știu dacă l-ați văzut, dar în caz, înainte să mă loghez, vreau să văd dacă e postat. Alo, Minecraft, vrei, te rog, mulțumesc. Să văd dacă chiar e postat pe YouTube. Să dacă e postat, atunci bine. O să văd. Da, e postat. Ce înseamnă că trebuie să facem aici toate chestii, ca să fie cât mai lung posibil, nu chiar foarte mult, dar da, doar zic. Nu dacă să oprești normal pot să fie, pentru că fix intru de pe aplicația care fac X-Recorder. Vă recomand dacă sunteți așa începător ca mine. Asta e, da. După ce îl vedeți pe canal, puteți să puneți ștergere. Deci ștergere. Înțelegi? Înțelegeți chiar. Acum trebuie să avem puțin mai mult spațiu. Din nou, am mai postat unul azi și m-am gândit să fac double upload. Da. Dar dacă se oprește video automat, nu e vina mea, e vina aplicației, pentru că are așa o tendință să oprească automat video-ul. Și nu, doar să știți că o să observ, o să-mi zică și o să opresc Minecraft ca să nu mai fac progres, ca să nu ziceți că am făcut mai multe și că sunt din ăla. Ca la ziua 1 am toate chestiile așa de lemn. După asta la ziua 2 am full netherite. Zic, I've done a bit of mining off camera. Ziua întâi abia dacă am început seria și după asta la ziua 2, bam, full netherite, tot. Nu știu de ce fac așa, da. Și cât se încarcă, it is a bit awkward. But yeah, 1.7 is cool. Adică asta e puțin ciudat, dar 1.18 e fain. Vreau să zic ciudat că fix n-am ce să fac foarte mult acum seara. Pe la vreo... Da. Fix aproape la 9. Nu știu dacă o să măcar vedeți chestia asta la început, dar da, o să așteptăm aici cam până vine ziua, cred că. Să văd unde. Dacă se duce încolo, nu aștept eu așa mult. Neînfrățioare, trebuie să mă bag. Ar trebui că vine un schelet. Hai că mă bag. 3, 2, 1. Iau. Și că știm că aici e Minecraft, să stăm în legătură cu el, ok? Zic eu pe scurt, am văzut ceva de parcă era un spawner, cred că. Nu știu acolo, nu, dar cred că am făcut. Fragem. De ce? Ce sunt așa de multe luminițe? Că storțe! Bă, storțe! Stai! Nu, dai! Bă, cred că ăla e iron. Sau chiar aur, bă. Da, bă, ăla e aur. Bă, ne poate ajuta nether. Fragi! Nu! Fragi! Zic asta în loc să ne jur, haide, sus. De asta ne presă la noapte. Fugi, să ne regăsim noi într-o zi, dacă ne mai întoarcem aici. Rapid, doar. Hai, dați screenshot! Gata, stop, că mă moară! Băi! Mori, gata, am făcut screenshot, putem ieși de aici. Mi-am luat totul, Bă, pa. Ca să mănâncă tot de mâncare. Că mi-e foame. Am pierdut totul din mâncare, bă. God damn it. Nu mă bag. Nu am...
Altă opțiune unde să merg aici, băieți. Am blocat acolo, bă. Bă, și n-am de iron, bă, știi că asta e nașpa. Dacă ăla chiar ar fi... Au! Au, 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 nu. Au, dar unde? Bă, tu... Mi-a aproape mort. Bă, știi ce rare să dea? Oh, shoot. De ce m-am băgat? Fugi. Fugi. Unde mă bag mai exact? Ăla e un spawner. Fragil. Păi deja avem probleme, dar măcar avem de mâncare. Boys, stay strong. Nu avem, da. Bă, uite. Chest. Hai, bă. Open. Iron. Bă, să te Dumnezeu sănătate. Mâncare. Și chestie, da. Să te Dumnezeu sănătate, tu să mai încarci tu. Și serios, să te Dumnezeu sănătate. Mulțumesc. Pentru serios un bread. Băi, e baby zombie. Shoot. Fugi. Bă, dar chestia asta nu se lasă ușor, nu? Trebuie să omorâm pe... Mort. Bă, dar și pe voi vă enervează baby zombie. Da, te mulțumesc pentru mâncare cât mai... 9 secunde. Shoot this. Yes, zi. Hai. Da, te rog. Da, Dumnezeu, sănătate. Bă, dar nici n-am mâncare, care-i nașpa. Mi-a pierdut tot un de mâncare. Dar să dau să Dumnezeu sănătate, bă, că e bine. Da, ce-am făcut? Am mers prin cealaltă parte a hărții, bă, nici nu apărăm că suntem așa departe în bolărie. Mesa normal apare așa, nici n-am nevoie de hartă acum. Am să am nevoie de barcă, cred că. Ne băgăm la cea mai mare luptă din tot universul. Steve vs. Creeper. Dacă mai e, sper că nu. Nu? Hai că a dispărut urțenie. Nu? Nu știu despre spate, băi, bine, dă-i. Trebuie să ieșim din mesa asta că nu-s cupaci ca să-mi ieși eu. Să fac o casă mișto. Care am destul ca să fac, bă, dar să-ți dau Dumnezeu sănătate, ce să le puteai să ai și de 3 diamante, să fie acolo ceva bine, dar tot e bine și așa. Să zic eu, hop, bine și așa, niște mâncare înainte, mă așa, un animăluț frumos. Și-l numesc Ion, pentru că era un camion, și-l chema Ion, sau nu știu cum, da, nu, era faină, nu știu dacă știți, da, era foarte faină. Da, aș pune Ion. Bă, de ce frumos e prin Coral Reefs. De serios, e foarte frumos pe aici. Nu o să-mi risc din nou viața, că dacă ați văzut în primul video. Nu! Mișcă! Jos! Gata, te-am salvat. Oh, thank God. Bă, trebuie să luăm neapărat mâncare. Ia mori. Mort. Bă, mă, dar mi-a dat și os. Bă, dar asta de ce mai e pe ca normal? Dead fish sau am dead fish? Da, e tropical fish. Am nevoie și eu niște somon aici, betonia. Iată-l, bă, iată-l pe dureluță. Bă, dar ia ce viteză bagă, bă.
de doreluță. Sus, băi. Bă, tu poți să crezi că ăștia măneacă, bă? Bă, măneacă pești. What? Hai că mai avem încă un doreluț aici. Ia, ce vrei să ne zici, Dorele? Sunt mic. Normal că ești mic. Dorele. Bă, de ce trebuie să fii cam... așa de aproape? Să... Da, nu, n-ai cum. Sus. Înapoi la... Asta măcar avem 2 pești. 2 peștiuculeți. Încă mai trebuie să ne luăm noroc cu asta ca să transformăm în mâncare. Hai că avem puțin noroc. Avem ceva. Băi! Hai că avem noroc. Hai că avem. Hai, dăm sticks, băi. Așa. Ia, fii atent. Ia. Hai, bă, că avem un ton de noroc aici, bă. Descâșcăm la lotul și câștigăm acum. Deja avem 2 băietul, care că e destul ca să ne facă aici peștiucul. Că ne-e puțin și nouă foame, da. Că nu avem noi timp să mâncăm. Nu merg bețele. Asta ăla nu merge. Bă, asta nu merge, bă. Asta se mănâncă așa, ra, nu? Da, bă. Mă face jumătate de hunger, bă, ce nesimțire. Deja am folosit tot omul de bețe. Mare surprindere. Bețele nu sunt sursă bună, deja am folosit vreo. Din 22 avem doar 18. Am mai folosit. Acum doar așteptăm. Găsim din ăla... cum se cheamă? Ametist shard. Ca să-mi fac și eu acum un... dacă o să-l găsim pentru întreaga serie. Sunt puțin rari, da. Dacă îmi găsesc și eu un alt playthrough și mi-am șters harta. Da, și dacă vă întrebați ce s-a întâmplat, cred că am răspuns deja. Dacă nu ați văzut video cu Marția Roblox, nu mai am Roblox, deci s-a tăiat ideea cu Marția Roblox. Dacă vă gândați vreodată ce s-a întâmplat cu Marția Roblox, am căzut că nu mă mai joc Roblox acum. Mi se pare de... ce mi se întâmplă și mie cu Minecraft-ul? Bă, Minecraft-ul. Vreau și să-mi iau și eu niște teracota și mă bag și pe mine la pagini. Dar nu știu dacă îl mai vedeți, bă, că e deja ora 9. Cred că toți v-ați culcat, dar nu. Eu cu părinții mei și cu sora mea stăm la fierbinți. Chiar și dacă eu nu mă uit acum. Bine, asta pentru că sunt fix. Fac aici filmare beton. Trebuie să iau tot de culoarea asta și poate chiar puțin mai întunecat. Nu, ăsta e doar teracota, normal, fine. Vreau niște teracota. Sper că nu-mi sparge prea tare. Da, și de acolo începe celălalt fel de teracota. Deci avem ceva. Bine, de teracota. Să-mi iau eu ceva teracota, nu mergem noi cu puțin bănuți de teracota. Hai că băgăm noi teracota aici. Cred că chiar da, până mi se sparge târnăcopul. Deja, nu, de fapt, la un stack ne lăsăm. Trebuie destul restul cu casa mea, care tot sparg niște teracota. Cât avem? N-ai bine, nu. 3 ore. Cred că trebuie să se ducă, din păcate. Că uite câte feluri diferite de teracota sunt și nu... Să dăm că să le iau pe toate. Am găsit acolo. Ce? Ok, o să avem și o bucată de
Red sand. Ne dăm eu singurul și ultimul meu pește. Ia că am rămas fără mâncare. Na. Cred că o să murim aici în deșert, boys. Deci am nevoie eu așa de mult de hartă, nu înțeleg. Îi zice și voi că să ajungem la... Hai că-mi iau aici așa. Cred că o să murim de foame, că nu avem mâncare. Sper să băga, dacă, normal că nu o să uite, dar na. O idee pentru Minecraft să poți să iei din astea, cum se cheamă, să poți mânca cactus, că în viața reală se poate, dar trebuie să-i, da, fragi. O, dar m-a costat 4 inimi. Bine, în viața reală m-ar costa vreo o mână ruptă. Asta nu e puțin rar. Să găsești una din asta de... Oh, și se spawnează și moburi aici. Ne facem aici mob form. Fii atent aici, putem să avem trident și Nautilus, bă. Au, bă, dar mă bătăcesc că sunt tot unul aici. Hai că omorăm unul câte unul. Care vrea? Au. Da, am uitat că tu ai far shot, bă. Shoot, nu. Nu mor. Nu pierd și harta asta, am făcut prea mult progres. Fugi. Ok, fără mâncare, la fix 3. Cred că o să trebuiască să ieșim. Nu e bine. Domnul Dragoș. Sus, eu cu mama și tata-i sus. Ok. Tu o să rămâi jos. Da, o să termin video aici.